Spune-mi ceva ce ți-ai dori să faci și încă nu ai făcut. O nuntă vintage, cu adevărat vintage. Mă atrage foarte mult stilul ăsta și încă n-am găsit mireasa pe deplin în ideea respectivă, dar va veni, sunt sigură. Și ce ai face pentru ea? De la invitații în acest stil până la ultimul amănunt. Ce înseamnă vintage? Un sentiment frumos pierdut în timp. Un romantism agățat în cui. O dantelă care ți aduce aminte de bunica și cât de frumoasă era ea și poveștile ei. Multe.